ce? Încă un episod despre politică? Mulțumim Sound Creation că sunteți alături de noi. Mulțumim membrilor, mulțumim patreonilor care țin luminile astea aprinse. Una nu-i a noastră. În episodul de astăzi continuăm tot ce înseamnă periplu politic și, din păcate, revenim la tema recurentă: de ce nu îmi place de Piedone. Domnule Piedone, vă rog eu frumos, ieșiți din politică. Like, share, subscribe și numai dragoste. Mai puțin lui Piedone și lui Fisu și lui Firea și lui Tișe și lui Boc. Pup, enjoy! Ce? Partea a doua? Doamne, ce nebun suntem! Am sechestrat un membru din Parlamentul European și continuăm discuțiile cu el. Până așa e că vin Cluj și n-ai prieteni decât pe Cristian Giurgiu. Nu, am. Am. Cristi, știu că sunt prieteni, dar am și alții pe lângă tine. Chiar acum ajungem să ieșim. Bine ați venit la încă un episod împreună cu bunul nostru prieten Răzvan Petri. Continuăm poveștile despre politică, că se pare că au prins, cred că au prins. Au prins. Mulțumim, mamă, Fire, pentru merg. Share. Și Piedone nu mai îmi scrie. Da. Domnul Piedone, vă rog eu frumos. Mama e o sfântă. Să-i dreacu de graș. Vă rog eu, schimbați-vă numele înapoi, că... Ce nume aveau înainte? Nici nu mai știu. Nu știu. Stai. Cum ar fi să vă schimbați numele din Piedone în colectiv? Întreb și eu așa pentru un prieten. Oh, ca să aveți stigma aia forever. Oh, așa, am început bine. Unde am rămas prieten? Episodul trecut, Răzvan avea o concluzie. Așa, hai să concluzionăm. Care era întrebarea? Exact, ce ziceam? Cum ai ajuns să fii pasionat de politică? Cum am ajuns să fiu pasionat? Cât de tocilar să fii? Stai că... Foarte. Am înțeles. Nu. Bă, nu e o explicație fantastică. Genial pasionat de istorie, înainte. Uh-huh. Am ajuns să fiu pasionat de istorie, cred că din discuții cu tata și chestii de genul ăsta. Și tot politică, tot m-a ajutat și faptul că discutam cu tata despre chestia asta. Dar nu la modul gen îmi spunea că ăla sau ăla, ci era așa, discuție gen, mă uitam cu el la talk show, întrebam, îmi răspundea. La B1, la tot felul de chestii și la realitatea și la tot felul de... Ce era pe vremea aia, că nu era Digi. De fapt și uit cât de tânăr ești tu, că probabil nu știi cine e Marius Tucă. Știu cine e Marius Tucă. Ar fi culmea. Și Florin încă Călinescu are emisiune sau podcast, nu știu ce e. Că acum cine n-are podcast? Are ambele. Are ambele. Show, nu? E... Are ambele, da. Ai zis Florin Călinescu, săracu. Pe o candidat și el. Diaspora Unită, nu? Da. Săracu. La al 10-lea part. Mi-a fost milă, man, când am mai văzut interviuri și conferințe ale lui. E far gone omul ăla. Adică, da. Nene, du-te și ai grijă de nepoți și gata, e ok. E ok. S-a dus momentul tău de glorie. Ai avut talk show-ul ăla pe tip Jay Leno, care a fost oribil. Gata. Da, eu sunt curios de unde au strâns ei semnăturile să candideze, având în vedere că ei din diaspora și-au luat. Ce, s-au dus cu avionul din Bruxelles în Berlin? Nu, le-au trimis sau... cu DHL-ul, zic eu, le-au trimis cu DHL-ul și le-au pus în piața publică, oriunde, și s-au semnat oamenii. Dacă te uiți, nu-s mai români acolo. Putea să vină oricine să... S-au amers pe aceeași filieră pe care a avut-o domnul Șoșoacă. Și Aur și alții... Da. A zis domnul Simion la podcast că nimeni nu le strânge pe bune. Da, mă rog. Domnul Simion. Hai că asta e episodul trecut. Vibes. Și după aia, după discuțiile cu... Măi, mi-a plăcut istoria. Am început să dau de partea asta mai politică din istorie, din Revoluție Franceză, crearea statului modern, despre puterea statului. Jean-Paul Marat, Montesquieu, Rousseau, Locke. We're just saying random words. Croissant. Niște băieți din zorilor, nu. Și, mă rog, gen, mi-a plăcut filozofia politică, ideea asta de drepturi, libertăți, stat, așa, și pe aia am zis, bun, ce
științe politice sunt o așa știință enciclopedică, adică intri și un pic de istorie și un pic de sociologie și faci multe chestii deodată și trebuie să știi multe ca să poți să înțelegi niște fenomene. Mi se părea super interesant să pot explica fenomenele astea. Gen, cum discutăm și noi, de ce votează lumea cu aur, de ce se întâmplă... Și nu ai un răspuns niciodată că asta, toată lumea care ajunge la științe politice are impresia că ajunge acolo și ori înveți să fii politician, ori ai răspunsuri la, nu știu, de ce e România coruptă sau de ce e Italia coruptă sau chestii de genul ăsta. N-ai răspunsuri gen de aia, ci începi să înțelegi fenomenul și ajungi la... Cum adică n-ai răspunsuri de aia? Adică Italia Berlusconi? N-ai... Mussolini? Nu zice nimeni că, bă... pentru că s-a întâmplat evenimentul X sau Y, ci înțelegi niște fenomene și niște cauze, dar nimeni nu are certitudine 100%. Este și o empatizare a istoriei. Da, cumva înțelegi contextul, contextualizezi chestiile și mai multe științe te ajută să îți dai seama de ce am fi putut ajunge aici, fără să fii o certitudine, cu toate științele sociale nu ai certitudini, dar ajungi la punctul la care poți să zici, băi, încep să înțeleg de ce e așa. Și apoi cauți dovezi să vezi dacă într-adevăr ipoteza ta este una reală sau nu. Cinstit. Și unde intră manipularea mesei în chestia asta? Maselor. Manipularea mesei ce facem noi de asta în Brașov. Așa este. Păi, eu cred că dislexic, dar nu vreau să recunosc. Nice save, bro. Da. Sau doar prost. În fine. Politică și pentru mine doresc. Asta e, de fapt, politica la minut. Într-un minut a rezolvat cu politica. Mie mi se pare că așa ar trebui să se întâmple. Cum? Politica la minut. Facem aia? Nu. Bine. Gen, să vedem răspunsuri simple. Da, cu cine votăm? Cu ăla? Mie mi se pare că oricum trebuie să fie o formulare foarte simplă ca să-ți atrage electoratul. Cu cât vii cu argumentări mai pompoase, cu atât tu pierzi dintr-un electorat care poate nu a avut acces la același nivel de sistem educațional pe care l-ai avut tu. Păi aici e altă știință a comunicării politice. Că gen, în România nu prea am avut chestia asta. Avem așa, într-o parte sau în alta, sloganuri mișto de campanie. Știi că ideea unui slogan de campanie nu numai să tragă atenția, ci să încapsuleze o idee, ce vrei să tu să spui prin chestia aia. Ori să inspire, ori să zică, bă, să-ți provoci un sentiment. Gen, make America great again. Zicând treaba asta, pe asta lângă sau mizeria aia. Yes, we can, al lui Obama, sau... Sau aia lui, cum o cheamă? Nu, am zis intenționat asta lui Trump pentru că a mai fost folosită și înainte. Da, pentru că e o chestie cu care au venit... Cine stă să verifice toată treaba aia? Eu, că m-am uitat la documentarul despre Roger Stone, care este cel mai malefic om din... politica americană. Să te uiți la sloganul pe care l-a avut Udrea când a candidat la prezidențiale, care era bună pentru România. Deci, bă, bro, nu se poate, bă. Aș da acolo. Sau... Băsescu era simplu, să trăiți bine. Știți pe ăla? Da. Uite, flotul nu e flota, care... mai era încă un slogan foarte bun al lui Băsescu. Beau mult, era alt. Era și la Băsescu și la Văcăroiu se aplica. Sau mai era, nu mai știu, aici s-ar putea să mă încurc, dar cred că la Băsescu era, vin la primărie. Gat. Asta e foarte bun. Vin la primărie, atât. Da, și stau? Văd un profi din ăla abject pe o sticlă de babanu cu vin la primărie. Cum candidat. Reclamă la Cavadoro instant. Da, exact. Uite, poza asta mi-a apărut când am căutat sloganul. Domnul Băsescu, dacă vă uitați, nu insinuăm că sunteți un bețiv. Toți știm că sunteți un bețiv. Și după în 2020 a candidat cu sloganul Revin la primărie. Gen, nu știu dacă se vede, genial, dar revin la primărie. Care e parteneriat normal cu domnii de la Recaș. Sponsored paid partnership. Mulțumim, Recaș. Revin. Este varianta, da, este varianta lui de I'll be back. Nu zic că este un succes genial, dar mă, da, știi? Da, e catchy. Când era Boc simplu, cu... kind of works. Era Boc cu Reboc? Ce? Era ăla cu Reboc? Nu cred că a fost campanie la Boc cu Reboc. Da? Asta nici eu nu mai știu. Long time ago, yes. Altă campanie pentru Boc, dați-mi un scaun să vă văd.
Acum, degeaba vorbim urât de primarul nostru, edilul nostru, că dacă nu delapida fonduri de la București, nu creștea Clujul cum a crescut în halul ăla. Cât a fost prim-ministru, a deturnat la fonduri toate tramvaiele pe care le vezi prin Cluj. Tot NTT Data, Boc la finanță. Mamă, cât de bun e avocatul tău, că ai zis acum într-o propoziție niște chestii de... Am trei. Trei. Mă lucrează pe zone. Imediat îi sună telefonul. Are financiar, Daniel, are civil, nu? Are penal. Cred că va trebui să începe să tragi în potascuri cu avocat. Da. Să fie numai... Nu, nu, prea mult. Asta politice sigur trebuie cu avocați, că... Și acum ce o să-mi fac? Nu. Vă rog să nu mi-arătați ce puteți să-mi faceți. Că da, și... Da? Că și la Burduja părinții sunt trigger happy cu păi bine. Și... Deci... Mă rog, asta nu e iarăși o strategie pe care o folosesc foarte mulți politicieni. Da. Se numesc, da, au și un nume, să știi, se numesc slap suits. Se folosește împotriva jurnaliștilor în care pornești un proces din orice, și dacă e un căcat, știi că durează, știi că consumă resurse, ea n-au resurse, tu ai resurse, și ții în procese până intimidezi destul încât să nu mai vină cu chestii despre tine. Și avem legislație la nivel european anti-slap suits, astfel încât oamenii de afaceri și politicienii să nu mai poată face chestia asta așa ușor. Că tu ai o problemă foarte, foarte mare, că de câte ori zice cineva și dacă se menționa numele X, Y și încontru un context mai așa, fac proces. Am și intim, merg. Ai auzit Mandachi? Ai auzit și urmă foarte de căcat. Bă, dar nu mai plusa pe chestia. Din cauza, dar nu mai mănânc carne. Unde s-au autostrăzile? Ai, oricum este un moment genial în istoria României când a făcut German clipul ăla de defăimare alu Mandachi, de a zis că îl dă în judecată pentru... Păi de acolo am zis, da. Pentru un milion de euro și eram bro. How petty can you be? Ai observat că toți oamenii ăștia care se iau prea în serios, care au un pic de bani, un pic de putere, nu se iau prea în serios. Gen, nu poți să aibă un pic de umor, o chestie. Sau e strategie, cum ai zis și tu. Știi că poți. Bine, să la Mandachi nu era strategie. Da, probabil că nu. Dar da, la alții e strategie. Gen, dai în judecată, tocmai că nu vrei să mai iasă la suprafață chestii spre tine, să lumea să fie, bă, nu mă iau, nu scriu articole despre ăla, că după aia mă trăiesc cu procese, eu am buticul meu aici de presă, nu... Dar pe ideea asta tot vreau să revin la întrebarea mea cu unde și cât de importantă este manipularea în politică în general. Pentru că... Păi e super important, mai ales că ea vine acum pe o grămadă de canale mult mai ușor astăzi. Că s-a tot vorbit, de exemplu, de TikTok, că vezi, oameni, manipulezi lumea, știm, televiziunea, astea. Dar... Mă rog, aici nu vine numai de la politicieni, pentru că dacă tu ai, între ghilimele, anticorpi, adică ai o populație care are, să mă rog, o majoritate a populației care are măcar un nivel al educației și o pregătire media, pentru că România este, de exemplu, pe penultimul loc sau ceva de genul Uniunea Europeană, în ceea ce privește educația media, alfabetizarea media și digitală. Adică... Noi vedem, da, adică ai întrebări de genul, asta verifică dacă știi să faci distinția dintre un articol fals și real, dacă corect. Știi să distingi informația și site-urile care sunt ok sau nu pe internet. Noi nu știm să facem chestia asta. Avem noi internet bun, rapid, avem o grămadă de canale, presă, readily available totul pe net. Că da, uite, n-ai scuză să nu te informezi, că totul e available. Dar degeaba dacă tu nu ai the tool să te informezi corect. Altfel, intri pe un site care zice ăla e pe net, therefore it's true. Și ăla poate să zic orice. Da, asta poate să fie și o chestie legată de libertatea presei, deși au trecut foarte mulți ani. Știi? Dar eu cred că a rămas încă treaba asta în țările postcomuniste. Foarte, foarte, foarte multe publicații media, în special televiziunile, e greșit spus publicații media, foarte multe televiziuni sunt acoliți politici, de fapt, da, și primesc un purcoi de bani și mai puține. Păi asta știm, că în România se plătește presa la greu. Adică ați văzut, de exemplu, când a apărut, acum zic și eu chestia asta, eu n-am apucat, dar când a apărut doctoratul lui, că și-a plagiat doctoratul Ciucă, da. Digi24, nu știu, Antena 3, astea, nu, păi, ați văzut, zilele alea nu a fost nimic. Da, așa este. Da. A fost maxim acolo un burtier, ceva, Mirea Șercan susține că presa, nu știu ce, dar n-a fost nimic, n-a fost, în orice altă țară, băi, era scandal național, adică demisia, nu știu ce. Plus că oamenii la noi nu e primul caz și cred că
Deja nici nu mai interesează pe nimeni. Mai ales că minunea numită Emilia Șercan, cred că toată cariera, mă rog, din ceva vreme, cariera ei este focusată în a desconspira oameni care... E specializat, da, da știe da, să absolut, facă chestia da. Asta. Și ceea ce e scary e faptul că, din nou, noi ne-am obișnuit cu chestia asta. Adică să ai plagiate sau să ai oameni care încalcă legea și să fie... O normalitate. Da, o normalitate încă nici nu mai... E știre, dar nu e scandal național. E gen... Da, ne așteptam. Pe care l-a avut doamna Emilia Șercan, care a fost scary. Da. Eu, în locul doamnei, nu știu ce făceam. Adică mi se pare că are atât de mult... A avut așa de mult self-control. Chiar văzusem acum ceva emisiune cu ea în care... putea să râdă de treaba asta și eram, bă, eu nu știu dacă aș putea să râd în momentele în care primesc un mesaj care îmi spune, te rog să te oprești din ce faci dacă nu vrei să fii ca Elodia și eram, bro, are fucking for you, ca apoi să afli da, că asta... Da, referința asta e așa old school și... Că știai că trebuie să vin din poliție. Yes, yes. Yes, good job, good job. Yes, very good, very good. Să ne spui când candidezi să te votăm. Nu, nu-i cazul. Nu-i cazul. Fii nouă nostru Ștefănuță. Dar îți dai seama de faptul că, nu numai că te sperii de chestia aia, dar gen după care se aplică, oamenii din poliție au făcut chestia asta. Corect. Da. Ai oameni care au acces la resurse, putere, poți să-ți distrugă viața teoretic. Tu... Și la informație. Că, da, cel da, mai da. Oameni din poliție care... Că ziceai tu că nu există educația media, care da. N-au știut cum să dea share mai departe la informațiile pe care le-au primit de la Emilia Șercan când a depus ea plângerea, pentru că i-au licuit exact screenshot-urile ei, da, fără adică... să facă niciun fel de edit. Deci, cât... care este nivelul tău de, îmi scuzați expresia, de retard, încât tu nu ești... Bă, senior care nu știe să facă... Fucking crop pe azi, bă! Fucking crop pe azi! Dă-i un crop! Când mergi cu domnul Bode, că știu că aveți codița acolo, când faceți poză, aveți un buton jos, îi spune edit, și aveți două ochienari așa. No, cu ăla puteți să tăiați poza. Fii mi-ar scârbă... Asta e așa un stereotip, că vezi că oamenii pe o anumită vârstă gen trimit screenshot cu tot, cu oră, da. Cu notificare sus, cu să-ți ia să de la piață, da, cu câte baterie, cu deschis Pornhub-ul acolo, nici o treabă. Mă, cine a deschis Pornhub? Nu. Cine nu a deschis Pornhub-ul la episodul 8. Să arunce prima ceapă. Dar ca idee e încă periculos în mediul din România să ai și să faci chestiile astea și nu doar pentru că uite ai amenințări directe, și pentru că poți să îți distrugă cariera. Corect. Și nu numai politicienii, să nu uităm ce s-a întâmplat cu partea de pariuri, nu? Cu Libertatea, cu GSP. Da. Mai exact. Da, care din cauza faptului că n-au vrut să publice anumite, mă rog, i-au vrut să publice anumite chestii și conducerea n-a vrut, am ajuns ca toți oamenii de acolo să fie înlocuiți din redacție. Deci inclusiv interesele comerciale sunt foarte puternice în zona asta a presei, ca să vedem până unde duce manipularea asta a oamenilor. Da. Și păi acum oricum casele de pariuri controlează absolut orice activitate sportivă. Plus că e foarte dubios, mai ales cu legislația pe care o avem în vigoare cu păcănelele noastre, că tu, dacă ești recovering addict, tu fiind expus constant la reclame, da. Șansa ta de recidivă este grosier, mai mare. Păi... Acum cu cele 9 canale de sport în poții. Bă, am stat într-o seară și am numărat cu Zita, cu soția, ne uitam random la cea chestie pe televizor, unele puține momente în care ne uităm la televizor, și era farmacie, pariu, farmacie, pariu, farmacie, absolut, pariu. Absolut, da, da. Și ești, bro, și aceleași reclame, nu că diversificat de Superbet. Uh-huh. Pe boală tratament. Sau nu știu, dacă te duci prin Cluj, mai ales prin zona Pieței Mărăști. Uite-te numai câte case de pariuri sunt în arealul ăla, că poți să-ți număr 20, bro. Nu este fucking normal lucrul ăsta. Mm, și da. Faptul că l-o scos din orașele cu sub 15... Da.
Bine, aia o vrăjală, îți dai seama, nu este... Păi evident că nu este. Ai scos din câteva localități maxim, oricum, nu știu în ce măsură se verifică chestia asta, pentru că la noi bunai legi, dar nu sunt implementate de foarte multe ori. Și orașele mari în care ai majoritatea populației, e, nu ai nicio treabă. Adică, și le-ai scos din localitățile în care Marian bea pe caiet, știi cum zic? Adică... Da. Ca să nu mai zic că ai multe case în care ai politici de genul dacă joci, poți să bei gratuit sau primești tu ce gratuit. Absolut. Ideea e că te duce mai departe în chestia, atunci ești mai tare, bei, îți vine să mai joci, nu mai ești, nu mai e clar în mintea ta. Mă rog, sunt foarte multe chestii și e foarte perversă politica acestor... Este. Și că avusesem luată, am vrut să ieșim cu un prieten la o bere pe 31, pe 1 ianuarie, ceva an random. Și singurul loc pe care l-am găsit deschis, evident, a fost Păcăneaua. Da. Și... E în jurământul și rebelionul, era acolo, cu, timeless. More or less, dar cu ignoranța pe care o aveam atunci, când i-am zis lui Fătuca aia să-mi aducă 3 beri, o cafea și mi-a zis 10 lei. Hai să nu uităm că este că a existat lanțul acela de păcănele care au ținut studenții... pe bani puțin la băute. Adică aveai moment în Cluj în care la Păcănele era 1,52 lei berea, bro. Da. În Cluj, care oricum e peste București, mă. Cat aici, adică TikTok, direct. Bani se enervează, avem bucureștinii să vă și așa. Da. Și așa am avut cea podcast când mai eram cu prietenul Ciui, în care am zis să nu mai vin la Cluj oamenii. De acolo, da, acolo. De acolo e cu noi. E memoria. Chiar pare memoria. Asta e chiar are doliu. Da, okay. Chiar are doliu, da. Și am făcut noi o glumă că să nu mai vină lumea la Cluj, că e full, și l-am pus ăla pe TikTok. Man, da, amenințări, lumea, amenințări, da, cu moartea, apropo de amenințări, bă, da, vă acasă. Vă prind, vă mor. Bă, eu da, măcar avut vizualizări sau? Da, cred că e cel mai viral al nostru de pe TikTok. Bă, ce pe asta ați fi? Bă, da. Da, ideea e cât de departe se duc oamenii pe niște chestii. Pentru care o ideologie care e în capul lor. Da, da, adică da, e o chestiune, da, absolut, care e fundamentată prin educație, prin anturaj, te plictisim. A venit mâncare. Ți-o scris Ștefănuța? Ți-o scris Giurgiu. Ah, nu-i răspunde. Nu-i răspunde, șterge-i numărul. Să te uiți la asta, Cristi. Nu se uită, că nu lasă prietena. El nu s-a cerut foarte mult să vină la... Așa, ba da, dar l-am ținut pe tușe și când a venit a fost ok. A zis că e socialist, dar nu știa termenul de socialist. Nu vrea. Uită-te la episodul cu Giurgiu în care el povestește de modelul socialist nu din Suedia. Nu cred că am să fac asta. Da. E foarte scary. Da, da, dacă vrei. Cum să informațiile lui sunt toate luate de pe vari site-uri și reel-uri de pe Instagram. Da, și de foarte... pe ăla mare de pe Twitch, cum îl cheamă, Hasan. Ah, da, e foarte mare fan de Hasan. Dar cred că lumea nu știe toată lumea pe George, așa că putem să... Ah, nu, cine se uită la noi, okay, îl știu pe George. Da. E greu să-l uiți. Oricum, au trecut o oră jumate și n-am avut inside joke-uri. Bă, da! Bravo. Bravo nouă. Bravo. Deci ai tot. Ce înseamnă politica, vezi? Hei, domnule, altă discuție. Altă. Bă, intelectual. Te-aș ruga o dată pe lună să vii aici la noi să vorbim niște chestii serioase. Bă, adevărat că după ultimul episod, nu ăsta cu Răzvan și celălalt dinainte, chiar trebuia să avem fenomenul ăsta de wasabi, să ne clătim un pic pe paleta, că... Deși aș plăti bani serios să văd o discuție politică cu Răzvan, Spilman și Toderici, deci cred că ar fi ceva... Bă, la Toderici nu-mi fac probleme. M-am discutat cu el, asta zic. Deci el te-ai certat cu el? Nu m-am certat, general de acord cu mine. A fost ok. Și părea că mai știm una alta... Păi, dar noi n-am zis că-s proști, sunt nebuni. E o diferență. Nu, părea că... E patologic. Așa, că... Nu. De abilitatea asta de a te duce pe 50.000 de călări cu 50.000 de subiecte. Tu fiind mult mai tânăr decât noi, că ești mult mai tânăr. Să nu plângi acum, te rog. Cum, ce sfaturi ai da generațiilor tinere, nu că s-au uitat la noi, tinerilor, pentru a dezvolta curiozitatea asta pentru politică, pentru activism social, bla bla? Să o ia ca pe, să se enerveze. Gen. Ok.
eu și eu am decis să mă duc pe zona asta pentru că mă enervau anumite chestii legate de sistemul educațional, în primul rând. La liceu, felul în care funcționau anumite lucruri. Și am zis, băi, eu vreau să înțeleg de ce e așa, vreau să schimb lucrurile astea. Și să vadă chestia asta și România, știu că e cumva optimist, dar mie mi se pare că, bă, poți să faci chestii aici dacă vrei și ai idei și așa, ai loc. Pentru că toți zicem că noi am studiat în UK, dar și acolo poți să intri în politică sau să faci anumite chestii de acolo. În primul rând că mult mai greu e accesul. În al doilea rând că, băi, au și eu probleme, dar la alt nivel față de noi. Aici sunt foarte multe lucruri de făcut și este loc pentru antreprenoriat, nu economic, gen și economic, dar zic social, politic, să începi, să vii cu noi inițiative. Și cred că ni s-a dovedit și la legile astea că, uite, poți să n-ai bani, poți să nu ai anumite resurse, dar dacă ai niște idei și știi cum să faci anumite lucruri, poți să reușești să faci anumite lucruri. Adică avem independenți care au câștigat mai multe locuri din România, fără bani, fără partide de televiziuni, Ploiești, Primăria Capitalei, Parlamentul European. Uh-huh. Măi, adică oameni care pot să facă anumite chestii. Și, adică poate că e super hopeful și idealist și așa, dar până și noi am început o pagină pentru că am, pur și simplu, am zis într-o după masă din august, acum câțiva ani, păi să știm politic, hai să scriem pe Instagram chestii care ne se par nouă interesante. N-am avut o strategie, n-am zis, bă, noi facem și avem creșterea asta și avem banii ăștia, am băgat 500 lei maxim în pagină, la un moment dat că am vrut să vedem dacă merg ads-urile sau ceva de genul ăsta, n-a avut sens. Uh-huh. Deci ideea e că este spațiu să faci chestii și nu știi ce chestii poate să prindă. Pentru că în rest e destul de supra-saturat. Adică trebuie să fie chiar cu super inovații, chestii și așa mai departe. Deci cumva e un mesaj așa de hopeful, de implică-te, enervează-te, fă chestii și ține-te de ele. Că și noi puteam să renunțăm acum ceva vreme, dar uite că am ajuns să contăm astăzi și să fiu invitat la acest podcast. Mie mi se pare că continuitatea asta, pe lângă că trebuie să ți-o educi și nivelul de perseverență pe care trebuie să-l ai acolo, cum vă bateți voi cu eșecuri, de exemplu? Pentru că probabil nu totul e roz nici la politica la minut și atunci trebuie să știi cum să menajezi eșecul. Îți dai seama că sometimes, uneori lucrurile se mișcă destul de slow în primul rând. Că prima oară trebuie să obișnuiești cu ideea că nu o să ai un boom peste noapte. Nici noi n-am avut chestia asta. Adică am avut și îmi pare să zic noroc cu niște evenimente internaționale gen război, alegerile, pandemia, în care a fost nevoie de genul ăsta de informație și am avut noroc că pe în contextul ăsta am reușit să creștem. Ceea ce nu e neapărat nice să zici că, bă, uite, au fost niște chestii în care au murit oameni și tu ai făcut ceva. Dar în contextul ăsta era nevoie de informație. Dar nu e ca și mai crescut pe spatele la tragedie respectivă, am încercat să ajutăm oamenii să evite anumite greșeli, să înțeleagă ce se întâmplă, să nu dăm în conspirații, în chestii genul ăsta. Doi, pe lângă context în care era nevoie, era nevoie și pentru că presa mainstream nu era pe Instagram, TikTok. Adică când am început noi, nici o instituție media mainstream nu avea cont de Instagram. Dacă avea, erau gen 500 de follower și postau odată când își aminteau să posteze. Deci era și o lipsă acolo. Și trei, cu eșecul, da, cred că fiecare modalitatea personală de a cupui cu eșecul, cumva eșecul nu este niciodată final. Adică, bun, nu ești o chestie. N-am încercat să ne amintim de câte ori am zis că, bă, nu ne iese sau am fost surprins să vedem că totuși a ieșit ceva. Am încercat să ne găsim modalități prin care să zicem, bă, nu ești chestia asta, hai că încercăm altceva sau încercăm încă o dată sau n-a fost momentul. Da, avem postări care nu ne ies bine, avem momente în care nu ne iese, nu știu, mergem la emisiune și suntem mai nașpa sau se întâmplă ceva. Dar na, aici nu vreau să intru foarte mult în detalii pentru că cred că fiecare are mecanismul interne de coping, poate nici ale noastre nu sunt cele mai sănătoase, poate nici discursul nostru nu e cel mai sănătos, că poate suntem prea hopeful și așa și lumea poate nu vede lucrurile la fel, pentru că vorbesc din poziția unui privilegiat care a avut oportunitatea să studieze undeva ca lumea și apoi să Bogătan. Nu, chiar nu, dar a avut oportunitatea să nu. Dar a avut oportunitatea să Ca Eminescu. Deci
Na, și a fost și un context favorabil pentru toate chestiile. Nu vreau să zic că nu vreau să am discurs de genul pull yourself by the bootstraps și nu mai fi sărac, gen, sau nu mai fi leneș, că nu sunt de acord cu discursul ăsta că ăia care nu reușesc e leneș. Nu, mulți oameni nu reușesc pentru că pur și simplu nu au mediul necesar în care da, să dezvolte. Nu au avut mediu. Și sunt unii care ies din mediul ăla și foarte bine, dar sunt atâtea cazuri încât mi-e greu să generalizez fără să pară. Sau sunt oameni care ies din mediul ăla și efectiv o dau cu muci de gard. Că la un moment nu dat, știu cum din să omenajeze, emotive. Evident. Da. Deci aș vrea mai degrabă să reținem că este o grămadă de discursuri despre succes și eșec și 90% dintre ele sunt bullshit și le vedem și noi pe TikTok, vedem pe Instagram, de whatever. Nu este o rețetă, există contexte individuale și you do the best you can în contextul pe care l-ai. Nu vreau să întreb asta. Că mi-ai zis de chestia asta cu rețetarul de oameni de succes. Urăsc tot ce înseamnă căcatul ăsta de alpha males care vin să îți explice. Absolut, ție cum, e grețos. Nu, e... Cum să faci bani? Omul care face bani nu are timp să stea pe internet să-ți explice cum să faci bani. Da. Mă, dacă face bani din aia. Păi dacă și probabil nu o să facă foarte mulți bani. Anyway. Cum vezi tu... Uite, ți-ai făcut patul astăzi? Ai intrat în Jordan Peterson, efectiv vrei să-mi dai cel mai mare trigger de pe regula lumea numărul asta. Cât? Nu știu, cu regula lui, cu homarul, domnul Peterson. Băi, termină. Dacă gata, vă uitați bacea la podcastul nu ăsta, se uite, că nu înțelege limba asta, măi. Dumneavoastră v-ați dus în Rusia și v-ați făcut comă indusă. Ce zice asta? Te și dau tag. V-ați făcut comă autoindusă ca să scăpați de factorul de dependență pe care l-aveați atunci. Și dumneavoastră veniți să ne ziceți nouă despre self-control. Taci în pula mea! apropo de manipulare în masă, generalizările, fallacy-urile cele mai folosite, okay, sau printre cele mai folosite, gen, băi, am reușit așa, therefore am o rețetă a succesului, therefore toți puteți reuși și cei care nu reușiți, sunteți proști sau sunteți leneși. Sau ești slab. Da. Sau ești considerat slab. În genul discurs care spus cu, dacă ai o retorică bună și ai încredere și pare că știi să vorbești și spui chestiile astea, bă, pare că are dreptate băiatul ăla de vorbește pe internet de chestiile astea. Deci asta e un gen de manipulare în care te face pe tine să crezi că, bă, eu n-am reușit, că sunt prost. Și în același timp cărțile de genul ăsta sunt bestsellers în continuare de foarte mulți ani. Pseudo-științele astea, pseudo-whatever, da, nu sunt psihologie reală. Nu sunt. Dar pe de altă parte există și alte exemple de oameni care au mers cu motivație, cu afirmație, cu nu știu ce și le-a ieșit. Mulțumesc. Am încercat. Băieții aici de față? Da, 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 eu în fiecare zi îmi zic... Nu hai 1000 de vizualizări la episodul ăsta. Nu mi-a fost, nu mi-a fost ușor, dar... Dar iată. Ați avut și unele mai așa, nu? N-a fost micuțul? Păi dacă... nu mă alea. Dar capitalismul m-a ajutat să... Și algoritmul o să ne transform în Joe Rogan. AI ne distruge efectiv podcastul și PC-ul și tot și extraterestri. Și... Apropo de PC, că vorbeam și de partea asta de extremism, mi se pare foarte, foarte weird retorica pe care au o grămadă de omuleți în țara asta când vine vorba de queer rights, de trans rights, de tot ce înseamnă toată treaba asta. Și de cel mai multe ori când povestesc cu oameni care sunt anti, argumentul meu e cel mai des uzitat, e cu ce te încurcă pe tine? Da. Că să nu vină și... Cu ce te încurcă pe tine? Că același te căsoresc timp, că ea. Zi-mi un politician în afară de Ștefănuță care a avut orice în zona aia de spus. De pro, că de pro? Contra doamna Clătită, sau cum a zis Clotild, au fost la toate marșurile. Nu, aici cred că trebuie zis, mai sunt câțiva politicieni din zona Reper USR care într-adevăr au susținut chestia asta, deputați de acolo care au susținut și, adică public, au semnat pledge-ul ILGA, au fost la Pride, deci sunt totuși, dar care să meargă pe o campanie pe chestia asta, dar într-adevăr să Nicu este... Da, mie da, mi se pare că o campanie pe genul ăsta de activism și pe genul ăsta de mișcare în România este electional suicide. Adică, efectiv, da,
pe... Din păcate, da. Da. Pe la... felul în care gândește marea majoritate a lumii, dacă tu vii cu o retorică pro-gay, pro-queer, pro-trans... Aici am citit astăzi o analiză interesantă și arăta că, bun, ai o parte a populației care, o majoritate, mă rog, o minoritate progresistă care crește, cum i-a arătat și Nicu la alegerile astea, și cum i-a arătat și niște voturi care s-au dus către Reper, pentru că și acolo ai avut niște discurs din ăsta și, mă rog, la un moment dat avea și USR oamenii ăștia din Nicu, din Reper și din alții, vin de la USR, mă rog. Deci da, și la un moment dat chestia asta, o parte, dar erau marginalizați. Dar nu se pare că tot timpul au fost partide care erau la început de drum și... Ba da. Că așa ba da. Și demo sau... Păi nu, asta vreau zic, este... Totuși crește zona asta, minoritatea asta progresistă. Ai și o, tot o minoritate de oameni care sunt foarte anti genul ăsta de discurs, dar marea majoritate a românilor, într-adevăr, ei doar nu vor să le bagi nici religie și nici progresism pe gât. Nu zic acum că... Eu personal, evident, sunt de partea progresismului și îmi doresc mai multă politică de genul ăsta. Dar sociologic vorbind, sunt foarte mulți oameni care pur și simplu nu vor să aibă discuții despre valori neapărat. Why? Pentru că interesează alte chestii. Interesează chestii mult mai materiale. N-ai un public, aici ai problema, materialismul dus la extrem. Până la urmă, ai un public materialist mai mare decât un public post-materialist, care e pasă de valori, știi? Peyton, bunăstarea unei societăți... Nu înțeleg. Nu sunt mai importante valorile până la urmă. Adică... Valorile... Dar care valori? Că și valorile tu le-ai definit, ca și societate. Alea poate să se schimbe în timp. Și tu, cu cât rămâi mai, mai pragmatic și mai conservator, e super de-am pulea. Văzusem acum o chestie de la Vice cu copiii trans din Texas care efectiv își iau familia, se mută, pentru că nu mai au ajutor din partea Texasului. Statului. Nu a statului, că e regiunea respectivă care a votat toate bilurile respective. Și efectiv se mută în zone mult mai, hai să zic așa, woke, cu ghilimele de rigoare, ca să poată să își ducă copiii la școală, ca să poată să facă tot ce vrei tu. Pentru că în capul meu retorica merge... Again, and again, and again. Bă, cu ce te încurcă pe tine? Copilul meu, chiar dacă are 6 ani și îl vrea să identifice ca și băiețel, chiar dacă e fetiță, aia nu înseamnă că mâine își face operație de schimbare de sex sau what the fuck ever, că acolo e retorica principală a conservatorismului. Man, cu ce te încurcă pe tine că fetița aia se îmbracă în băiețel? Cu ce te încurcă pe tine? Cu ce schimbă ție viața? Fiind efectiv niște bărbălăi cu părul alb la cur, care n-au niciun fel de viziune sau ideologie sau what the fuck ever. Așa. Și vin și îi zic copilului tău, care oricum e supus la o grămadă de traume și la o grămadă de abuzuri, că n-are voie să fie așa. Man, what the fuck, bro? Da, asta chiar e o chestie pe care foarte greu înțeles de ce ți-ar păsa ție, ce exactly. crede, ce face celălalt, că nu e o chestie plus care să că e o chestie care vine ca un bumerang înapoi, pentru că în momentul în care tu ataci o anumită minoritate, ei devin la rândul lor extremiști și se duce, adică... Polarizarea societății pe niște absolut. Valori. Și ce ziceam eu înainte... Și în state se vede chestia asta foarte tare. Stata e un precedent foarte... Cum a fost cazul de curând în care cei cu Pride-ul au intrat în conflict cu cei care erau pro-Palestina la un marș. What? Asta nu știam. Da, acum, de curând. S-a bătut pro-Pride cu... Da. What? Pentru că cei de la Pride au considerat că, fiind Pride Month... Ce să caute ăștia cu Palestina, știi? Acolo se ajunge. În momentul în care tu stai și efectiv intri într-un conflict cu o minoritate sau cu cineva care vrea să facă orice, îi înrăiești, îi faci să... Mi-e foarte greu și cu retorica asta cu Palestina, pentru că... La fel cum povesteam de treaba asta cu extremismul din țara noastră, când încerc să le explic oamenilor că ok, ai mișcarea Hamas teroristă și bla bla, dar nu mă ia mor acolo, bro.
Asta e clar. Deci, chestia nu aia că, mor acolo. Chestia că mor civil într-una. Adică Hamas nu a fost distrus în niciun punct. Este pur și simplu... Sau minim de casualties. Și cu atât mai mult, din ce ziceam și înainte, se dovedește că ajung să fie teroriști pentru că și-au pierdut fratele, părintele, nu știu ce. Asta e clar. Cum, devine nu știu revenge. Cum ne așteptăm noi ca, sau ei, să cum se așteaptă ca aceste generații care vin după să crească, să zică, da, să nu se radicalizeze după ce le-au fost omorâtă toată familia. După ce toată viața lor au trăit într-o zonă de conflict. Adică voi cum ați crește cu gândul că cineva, o armată vecină, va omorâ familia și tu nu mai ai bunici, părinți, soră, se tratează subiectul ăsta în serialul ăla, în Fauda, care, dacă nu mă înșel, este produs israelian. Man, și Boy până with the striped pyjamas, uitați-vă la Boy with the striped pyjamas, este entry point-ul în a înțelege ce înseamnă tot căcatul ăsta? Și asta e chestia, că sunt niște chestii care ar trebui să fie, mi se pare, obvious pentru toată lumea. Și deja ai atâta informație, atâta acces la ceea ce se întâmplă acolo, dar și în alte locuri de pe glob, încât mi se pare pur și simplu, vorbind și de informare, nu mai ai cum să argumentezi că acolo e bătaie între teroriști și o armată. Nu. Între două facțiuni care și-au asumat că noi merg deja la război să murim. Ce cauți în Iran? Ce cauți în Liban? Ce cauți în toate celelalte țări? Asta zic, deci tu dacă intri într-o organizație militară, fie că este armată a unei țări sau organizație teroristă, whatever, tu ți-asumi că te duci să mori pentru cauza aia, tu ești dispus că te duci la război. Da, bun, e obvious că acolo mor o grămadă de oameni care n-au nicio legătură cu nicio armată, care n-au ridicat o armă în mână în viața lor. Deci... Și apoi noi continuăm să avem discuții despre dacă este prea multă propagandă, dacă nu știu ce, dacă chestii de genul ăsta. Mi se pare că multe probleme de genul ăsta se pot tranșa mult mai ușor fără alte discuții. Asta e o discuție care apare, scuze, e o discuție care apare în Parlamentul European? Da. Și aici e și sunt niște chestii care nu se prea înțeleg. În primul rând, Parlamentul European nu are ce poate vota pe temele astea nu sunt chestii binding, nu sunt legi, sunt rezoluții care sunt mai mult statement-uri simbolice. Și aici, evident, sunt și facțiuni care se luptă între ele în Parlament, unele care zic că Parlamentul nu merge destul în a condamna și a cere oprirea acestor ostilități a genocidului și altele care spun că da, facem destule și voi mințiți și circulă, probabil l-ați văzut, destul de multe pe net despre câți au votat, ce au votat și așa mai departe. Uh-huh. Dar asta e dintr-un lipsă de înțelegere la felul în care funcționează Parlamentul European, pentru că acolo vin grupurile politice, depun amendamente la anumită rezoluție și trec cele care sunt negociate între grupuri. Dar apoi întotdeauna apare câte un grup sau câte un deputat care depune un amendament și apoi... nu este votat pentru că s-au înțeles restul să le voteze pe astea care de multe ori sunt la fel sau asemănătoare și apoi iese pe Instagram, Facebook, bă, domnule, ăștia n-au votat nu știu cum, uite, nu a votat amendamentul meu care zicea stop killing sau ceva de genul ăsta, deși era altul care introducea ceea ce voia el. Deci trebuie înțelese și că Parlamentul European funcționează greu și de multe ori se înțelege greșit ceea ce pentru că e un mamut, un mastodon care se mișcă greu. Da. Ca orice... Și care are procese complexe. Corect. De negociere și de multe ori se duce la un compromis și noi ne gândim, da, compromisul e rău, pentru că România, noi credem că a face compromis e o chestie rea, dar compromisul are și o conotație pozitivă, de genul, băi, noi venim din pozițiile noastre și ajungem la un punct comun care să convină mai multor persoane. Da, exact aceeași retorică și cu schimbările pe care le ai în România. Pentru că, more or less, România se îndreaptă într-o zonă ok. Cel puțin până acum, nu știu cum o să fie viitorul. Și noi mergem tot timpul pe așteptările astea de schimbări imediate. Nu funcționează așa. Vrem un tătuc să vină să ne rezolve problemele. Că ne-am România s-a schimbat foarte, foarte mult. Adică numai din felul în care am copilărit noi și libertățile pe care le avem noi. Absolut, și lucruri de genul. Faptul că noi putem să avem discuțiile pe care le avem, în care eu pot să blamez un politician fără să nu vină să mă salte tătucul lui Burduja, să mă ducă la...
I'm sorry, nu m-am putut abține. De ce dai și idei? Nu înțeleg de ce faci asta. Și spune cum. Gen, da. Uite, adresa mea este... Iartă-mă. De la domnul delapidator de la Bancorex. Nu vreau să-i spun pe nume. Da, poți să faci chestia nu? Asta. E da. Ok. Nu dar mă refeream la dumneavoastră, acel domnul Burtuța politician senior. Corupt, numai că lista este doar o simplă mare coincidență. Dar retorica asta... Retorica asta... Stai că m-am enervat iarăși. M-am enervat foarte tare că în timp ce povesteam de tot ce înseamnă fenomenul ăsta de, de genocid pe care îl face statul Israel în o grămadă de zone, mi-am dus aminte de genocidurile sistematice pe care le-au făcut, de exemplu, Turcia în alte țări, pe care nu le discută multă lume. De exemplu, epurarea etnică pe care au făcut-o în Grecia sau în, Armenia sau what the fuck ever. Deci, sau ce s-a mai întâmplat inclusiv în Ucraina, lângă noi, adică ce a făcut armata rusă în camere de tortură cu au omorât civili din sate întregi și a îngropat la marginea sa. Adică exact chestii pe care le vedem și... Masacrul de la Bucea este... Da. Asta zic. Și politicienii care în continuare se împotriveau la proviziile pentru Ucraina, care acum sunt în Parlamentul European. Da, care protestau în momentul în care a venit președintele Ucrainei în România, ca politicieni s-a dus care... la ambasada Rusiei. Să da, absolut. Da. Da, bine, putem și spune. Partidul SOS, care e clar... Partidul SOS e un partid... Mă rog, partidul Tiana Șoșoacă. Sunteți doi oameni acolo, și domnul Lazarus. Bă, 5%, da? 5% l-am speriat așa de tare, Răzvan. În ziua alegerilor erau 7 live-uri cu Șoșoacă pe TikTok. Simultan, cumva, făcea da, live de pe da. 10... Și eu ăștia care vă uitați la podcast și ziceți că vorbesc eu urât, viitoarea parlamentară europeană urla în gura mare la Bagii. Și alte... Și... Dacă eu nu pot să zic muie piedone, atunci să mă iertați. Dar ea poate. Dar ea poate. Pe 15.000 de fucking euro pe lună. Aproape salarul meu. Mister elucidat aici la Amostare. Era Andreea așa, Esca și nu mai puneți întrebări cât câștigă Bacea. Da, Andreea Esca un pic și mai Bacea. Mult decât și o șoacă. Un pic mai mult mai, decât mai rămâne Andreea Esca cât câștigă. Bine, ne-am dus. Hai să revenim la local, da, că suntem la locale. La locale, ca și clujan, ești mulțumit de rezultate. Nu, hai să mergem un pic altfel. Din punctul meu de vedere, prezidențialele care urmează anul ăsta, că am avut o grămadă de alegeri comasate, și urmează parlamentarele și prezidențialele. Prezidențiale cică în septembrie, nu se știe, s-ar putea să țină odată cu... S-ar putea să țină cu parlamentarele prezidențialele împreună. Și suntem de acord că o să iasă ciucă, da? Nu neapărat. De ce vrem asta? Sau ce? Păi nu vrem asta, dar... Eu în general, cartea. Domnul Ciucă, și cartea aia cred că ați plagiat-o. Allegedly. Bă, a citit-o cineva? Că n-a citit-o nimeni, că de-aia nu ai. Mi-am comandat-o, nu o să te mint. Serios? De unde ți-ai comandat-o? De la am un băiat care are editură. Are un băiat. O să pun lângă toate cărțile cu funar pe care le am. Ai planul pentru București, Băseam Burduja? Nu. Ai ostaș în slujba patriei? N-am planul lui Burduja pentru că... I-am dat o farmacie și era pe Teșghea. Da. Era București peste tot. Am văzut luna asta am văzut, dar s-a dus la târgul de carte tot. Și le refuza... Efectiv, gratis, omorât genul. Burduja copaci de ampule, coaie. Efectiv... O refuza oamenii cărți. Jumătate de făget omorât din cauza ta, domnul Sebastian Burduja. La târg de cărți ce refuzau cărți. Ca lui Burduja, că așa de bună e. Da. E acolo, next to pas, pas cu pas și primul eu, pas. Eu, pas cu pas îl avem, că l-am primit de la, răpăsatul pas? Ciui. Dar nu știu ce s-a întâmplat cu cartea aia, că am folosit-o la un moment dat să sprijinim ceva. El are două, de... are pas cu pas și apoi a făcut primul pas. Să mor. Dar nu, eu nu glumeam, nu era o glumă, are două cărți. Păi și George Simion are două bro, cărți. Bro, dar nu... L-am întâlnit pe Iliescu, Băsescu și... Și Ponta. Da, ceva de genul ăsta. Uh-huh. L-am întâlnit, whatever. Ok. Ne-am mai avut discuția asta. Acum foarte mulți ani ne uitam la George și îl... ne plăcea de el.
George Simion. Cine? Da. Mersi de George Mesaroș. Și de George, și acum de mulți ani. Le place acum. Care emisiunea super șmecheră. De când era el unionist, independent, nu știu ce. Nu. Avea o demență care s-a menținut. Galopantă. Făcea niște proteste de capul lui. Anti Iliescu și era acolo cu Marian Ceaușescu. Anti Iliescu e ușor, bro. Adică Anti Iliescu e ușor. Adică... Toată lumea. Bro, deci mergea, se băga peste el, veneau SPP-ul, cafteau, îl băteau jandarmii, el era venea înapoi. Deci omul era hardcoreanu pe chestia Respawn. Asta, știi? Era gen Marian Ceaușescu, așa mi se pare. Da. Bine, Marian Ceaușescu nu mă urlei, dar... Ce s-a întâmplat cu Marian Ceaușescu? Nu, a fost, acum, la noaptea rezultatelor, s-a dus la PNL și știu că urla la Rareș Bogdan. Da. Și vă discută Rareș Bogdan, foarte bună filmare. L-am urmărit într-o vreme și acum mi se pare că vorbește foarte greu, de aia întreb ce s-a întâmplat cu Marian Ceaușescu. Tot timpul mi se pare că a vorbit... Marian Ceaușescu, eu te iubesc foarte mult. Bacea, două ore ai vorbit cu niște oameni care nu se uită. Ce dracu tot. La mine, Marian Ceaușescu. Vorbește cu noi, nu vorbi cu eterul, te rog. Eterul. Voit. Tata, mi se pare chestia pe care o face Marian Ceaușescu ar trebui să facă orice om cu moroles responsabilitate civică. Dacă nu-ți convine ceva, du-te un pic peste ei. Fără violență, fără what the fuck ever, du-te cu un telefon, filmează-i și zile. Domnul, eu aș vrea să zic Ionică, ca să nu zic Iohannis. De ce sunteți constant în călătorii externe și vă doare în pulă de noi? Știi cum zic? Păi asta da, e chestia. Sunt oameni care fac treaba asta și îți blamați sau considerați gen, nu știu, mai, fake reporter. Și eu prefer cumva o chestie mai organizată, instituționalizată, gen presă, dar într-adevăr ai numai niște o mână de oameni care fac asta. Dar nu ai presă liberă, adică... Băi, ai 5-6 trusturi, par multe, dar gen, da, asta zic, poți să numeri pe... Da, e scary. Da, nu mai ai oameni care să vorbească temele astea și... Că apropo, că mă întrebai și de alegerile locale, păi, bun, e și foarte greu să ai alegeri locale corecte sau alegeri când n-ai presa locală. La noi, la Cluj? Asta zic, este... Unde e presa locală de la Cluj? Dăm trei. Mă rog, gen a companiile de PR ale lui Emil Boc. Adică în afară de Press One la Cluj nu ai nimic. Da. Da, și ai niște pagini de Facebook care mai... Nu știu, ai Clujul Civic pe care se mai scrie ceva. Și pe Press One ai doi jurnaliști pe tot Clujul. Da, cu Dr. Simina și... Și Bianca. Da, da. Atât, da. Like, da. What the fuck? Și în rest, na. Nu ai nimic. Am avut conversația data trecută, adică episodul ăla, când am vorbit... În care am vorbit cu Bianca, da. Și da. Ce mi se pare mie insane este că ai ajuns să ai anchete jurnalistice făcute de către studenți, că ne amintim, nu? De exemplu, de cazurile din FTF. Da. De care s-au făcut jurnaliști tineri, nu trebuia să facultatea, nu? Și-au făcut ei reportaj pe care trebuie să-l facă presa locală despre chestiile astea. Presă, cu oameni plătiți să facă presă, nu proiect la școală, niște anchete care, fără nicio urmare, după aia, din păcate, că na, asta suntem... Da, că da. Nimeni n-a preluat chestiile alea din zonă. Dar... Adică mi se pare că adică suntem fost, așa de aproape de un fost pas preluate, de totuși Orban. Numai că s-au luat niște decizii random total, dacă vorbim de cazul cu actorul vieții. Da, care este datul național, acum în continuare. Care urmează să aibă premieră cu sau spectacolul lui nou. Da. Felicitări. Bravo. Au trecut 5 minute până vorbește. El Violatore, felicitări. Mi-e place că Teatrul Național Cluj și postează de câte ori ziua lui și la mulți ani. E like, să ne trăiești. Cât timp tu ai chestiunea de tenure, da? Da, cum au și profesorii în state în shit, probabil n-ai ce să faci. Atunci ai o echipă de PR. Asta, așa e legea, omul ăla nu poate fi dat afară dacă nu există niște acuzații din interior, pentru că așa e legea teatrelor și așa mai departe. Deci, nu ai ce să faci ca și director de instituție, mai ales că e Teatrul Național. Da, nu, cumva, nu blamam niște oameni care doar respectă legea, ci în schimb, doar ca idee, știi? Colegii să facă un protest, nu știu, zic. Adică, în sensul ăsta de... O idee, adică nu, o arunc aici, o las aici asta, un se protest. Se pot face chestii tot civic, tot bun. Mi-am pierdut speranță pe treaba asta, pentru că mi se pare că e vibe-ul ăsta general pe care l-are românul de: băi, eu nu mă bag.
Sau îți cauzezi și ție probleme la rândul tău. Pentru că, din păcate, și asta poți să-ți cauzezi probleme pe termen scurt ca să ai beneficii pe termen lung. Tu personal, în cazul ăsta, ca un om care protestează potriva colegului tău... Da, bro, dacă se adună toți actorii de la Teatrul Național, așa, care zic că nu mai vor să joace spectacole cu violatorul în serie... Așa. Și refuz, efectiv refuzi să mai mergi la repetiții, la what the fuck ever. Este un singur actor care face chestia asta. Te pup și știi cine ești. Dar da, de acolo... Îmi place că am deschis discuția asta. De mult că urtam un for în care să bag chiobuțul prin gard. De acolo trebuie să pornească tot, bro. Trebuie să creezi un precedent. Să zici omului respectiv care are pe lângă activitatea de actor la Teatrul Național. Da. Din câte am înțeles, jaldic, am înțeles că joci foarte prost. El n-are apucat să... Dar nici măcar nu am zis pe nume, dar știu că joci prost. Adică știu că te simți. Mai are alte asociații în care el activează, unde înveți alți copii să joace prost după ce îi violezi. Toșos. Așa. N-am zis nume. Dar faptul că actorii nu vin... Să zică, ok, știm care e opinia publică. Știm că este un reportaj făcut în care se prezintă mai multe persoane care au fost maltratate de acest gunoi. Așa. Ștulții acolo. Trebuie să existe o pârghie legislativă prin care să îl ejectez din... Cum mi-a zis cineva, nici dacă dai foc la teatru, nu te poate da afară. Dar nu poți să ai tenierul ăsta, bro. Nu poți să ai tenierul ăsta. N-ai ce să faci dacă așa e legea, efectiv, n-ai ce să faci. Unde pula mea e meritocrația? Știi cum zic? Ok. Man, omul meu nu a jucat de un an jumate. Lasă, dar sunt cazuri de genul ăsta. Știi că am mai vorbit și despre chestia asta. Contracte nedeterminate, lege veche de 30 de ani, bla, bla, bla. Nu se poate face nimica. Răzvan. Da. Se poate face ce? Ce putem face? Lasă-ne cu asta. O nouă revoluție, domnule. Trebuie să... Și nu turcoaz. Stai să spun cea mai clișeu întrebare. Vreau să... Revoluția tot... Bă, Sebastian, ce pula mi-a fost în capul tău? De-aia te-a scos toată lumea, că nu ți-ai păstrat culoarea albastră, pula mea. Dar nu era culoarea galbenă, man, și el s-a îmbrăcat în albastru, un pic deschis. Cu un tricou exact ca lui Băsescu, da. Această referință. Băsescu și Steve Jobs. Bă, companie bună. Bă, când știi... Știe, hai cunoaște. De pula mea, anul viitor o să fiu numai în procese cu Burduja. Doamne. Ai, ia la pulă. Da, da, podcast o să ducă super bine după aia. Da. Corect. O să dea la Digi, la ProTV, bucata. O să... Da, bucata asta, da. O să fiu ca toți poeții din Rusia. O să fac podcast-uri din pușcărie, cum o băga tata lui Burduja acolo. Din săli fără ferestre, dacă ești ce vreau să zic. Pușcăria ta, casa mea. E mai ieftin decât chiria la Cluj. Știi cum zic? Râd proprietarii. Zi de alegerile locale, că iarăși ne-am băgat peste tine și am început cu... Alegerile locale? La Cluj, zi la Cluj. Îți place la Cluj? Ești mulțumit de al șaselea mandat? Cum zic politicienii de noi, e fain la Cluj. Când eram politician, cum ceva despre Cluj? E fain la Cluj. Două voturi, vă rog. Măi, e aici, noi uităm că, de fapt, avem un fel de baron local, practic. Pentru că asta e, adică noi nu spunem așa pentru că, na, e Cluj, e oraș, nu știu ce, dar e echivalentul, nu? Adică să câștigi cu, de ani de zile, cu 70%, să n-ai opoziție, să știe anul ăsta nici măcar n-a avut campanie. Nu a fost și nimic. Nu a avut 70% anul ăsta. Și nici anii trecut, nici măcar n-a vorbit de opoziție. El nu a vorbit, nu că nu a avut dezbateri locale, dar n-a vorbit despre vreun candidat, despre vreo idee. El a zis, nu a postat filmulețe cu el, a început să săpăm la metrou. Am făcut aici poze făcute de el, probabil, cu Piața Unirii. Am început să săpăm la metrou, s-a dus la pământ din fucking Dedeman și l-a pus acolo, l-a dus pe Ciucă și pe Ciolacu să bage lopata într-un mormânt.
de pământ. De aici începe metrou. Mm-hmm. Mergeți acum pe câmpul ăla. Manevra asta de a lua pământul dintr-un pământ care e deja așezat și al pune ca la morți mâncați așa. Da. Nu cred că așa am funcționează săpatul. Mi-ați futut răsadurile. Eu trebuie să pun niște roșii. Nu mai tot vorbi. Direct în ochi. Domnul Boc. Nu mai vorbi cu Boc. Lasă-l pe Răzvan să zică. Așa, domnul Boc. Spune-i. Uită-te la el și spune-i. Emil. Emil. Nu, e rezultatul e îmbucurător pentru că n-am mai câștigat cu 70%. Atât ne putem lăuda și noi aici. Am avut o prezență un pic mai bună ca în alți ani. N-am mai fost 30% și Boc a câștigat cu 70% în 30%. Măi, astea sunt părțile bune. Părțile proaste e că, na, nu prea a fost nici aici o campanie reală. Unde sunt dezbaterile? Ar trebui să avem dezbateri la local, nu? Între candidați. Să-i vezi pe o scenă, să fie moderați. Absolut, și să nimic. Nu, nimic. Moderați de jurnaliști. Da. Da, deci moderați de oameni care... Care sunt pregătiți. Să îi țină în frâu pe niște oameni care sunt... Boc, dă încolo, are discurs, este super media trained, el știe să le întoarcă, să le așa. Ce am nevoie niște oameni care să știe să poate trece dincolo de chestiile astea. Cred că a făcut cursul cu tatăl lui Burduja. Și acum Sebastian, Tianu. Nu lăsa. Tianu. Vorbește peste el. Deci, hai să facem asta, realitatea TV. Alegeri care... să puneți burtieră la... Burtieră. Nu, a fost cumva interesant, zic eu, că totuși am avut niște o convenție mai reală ca în alți ani. Și cred că ăsta e ultimul mandat. Mă arunc. O zi prima oară aici. Pariurile încep acum. Este ultimul mandat. Să te audă Dumnezeu. Este ultimul mandat, zic eu. După, pentru nu știu. Că vrea la europarlamentare, probabil. Pentru că vrea și el. S-a plictisit dracu de 20 de ani să fii tot acolo, același birou. Și tot stai în zorilor. Wink, wink. Eu știu că el nu mai stă în zorilor. De aia zic wink, asta, wink. Ai voie? El nu mai stă în zorilor. Cuțite. S-a mutat afară Clujul, că e aglomerat. Fă-i duși la acasă, bă, ce e aglomerat în oraș? E și iarba mare la Răchițele, nu poate. Dai cu coasa. Domnul Boc, ce vă rog eu? No, incredibil, nu se poate așa ceva, mă termină psihic omul. Faceți așa, festivalul ăla în tol. Ce festival, mă? Aveți secția de oncologie copii, aproape. Ah, da, stai că începeam. Zici că bacei bătrânul ăla da, care bea două beri și Boc! Domnul Pikachu. Dar copiii care mor în spitale, că vine Armin van Buuren ăla. Nu mai veni, că nu mai avut bani. Ai văzut că te duci anul ăsta la Antol, da? Nu. Nu? Nu. Minți. Electric. Nu vrei să-l vezi pe... Electric, trebuie să mă duc, că trebuie să pun muzică, dar e în Bonțida. Și acolo, domnul primar din Bonțida. Vă votez. Fac buletin de Bonțida. Dacă sunt fiecare an pe bil, eu vă votez. S-o scam scubic cazările alea. Nu știu, că stau în Cluj. Ești proprietar în Cluj. Așa e. Practic, bace ai barăn local, dacă să se zice. Eu așa cred. De asta are și la primărie. Ăsta, Anti Sebastian și Emil și toți ăștia. Anti Sebastian și Emil. Îmi fac tricou. A zis... Da, USR-ul de ce s-a dus în groapa săpată de Emil Boc? Deci a căzut. Că aur? Pentru că... pentru că... Dragă USR, pentru că nu, cel puțin mie mi se pare că nu au avut la Cluj niște oameni care să iasă în față și pe care să-i chiar promoveze partidul. Mi se pare că partidul nu s-a străduit la Cluj. Mi se pare că ei merg pe ideea de scor național. Ne votează clujenii că suntem USR. Da. Așa pare, nu știu cum este în intern. Dar e... Cam așa e, da. La Cluj unde avea teoretic cel mai mare șanse, oraș universitar, oraș cu oameni educați, care teoretic sunt publicul USR, și aici nu zic că oamenii needucați nu votează USR, ci zic pe statistici, oamenii cu educație superioară votează mai mult degrabă USR. Dar deci ai tu, și ai ascultă tu, Radio Guerilla. Păi a luat un scor destul de... Adică le-a luat mult din scor, pentru că dacă ne uităm la primărie, candidatul USR a luat 5%, la Consiliul Local a luat tot un pic mai bine ca anii trecuți, dar tot pe acolo cu reper. Adică
bun, e timpul să fac un pic de soul searching și să-și dea seama că trebuie să schimbe puțin din strategie. Plus că n-a ajutat faptul că s-au aliat cu două partide care erau absolut deloc populare aici. Adică PMP și Forța Dreptei n-au avut vreodată aici. Eu n-am înțeles combinația aia, adică mi se pare o struțo cămilă. Și se pare că nici ei n-au înțeles-o, că au luat, dacă USR Plus lua 22% în 2019, la nivel național worst consilier ever, o bată mama. Adică poți să-i zici lui Ghinea că nu consiliază bine. Ghinea. Extra. De ce îi dai momeala asta? De ce n-avem publicitate la podcastul ăsta? Răzvan, o concluzie din partea ta. După astea două săptămâni de film. Două săptămâni mă țin aici, vă rog, ajutor. Vă rog, eliberați. Mi-a dat bere și sărățele. Bere și sărățele. Sloganul lui Boc. E frumos, dar vreau să văd soarele. Aia nu stă în Cluj. Sloganul lui Boc era bere și răchițele. Concluzie, da. S-a discutat foarte mult aici. N-am o concluzie în afară de... Băi, nu, să nu vă fie rușine să discutați despre politică și să vă implicați politic. Și nu mă refer neapărat, nu trebuie să vă băgați în politică, dar cum vorbeau și băieții, băi, vedeți o chestie, luați telefonul, vorbiți despre chestia asta, scrieți pe Facebook, duceți-vă cu camera în fața lor dacă sunteți genul de persoană care e ok să facă asta. Implicați-vă, enervați-vă din enervarea transformați-o în ceva util, nu doar vă enervați pe Facebook sau ceva de genul ăsta. Bine, și aia puteți să faceți, că dacă sunteți mulți, poate se enervează destui să faceți ceva împreună, dar ideea este că dacă vedeți chestii, injustiție, fie că este la nivel național, fie că este o chestie, cum vorbeam noi, de teatru național, vă enervați-vă, faceți ceva în legătură cu chestia asta, vorbiți cu oameni care puteți face chestia asta. Asta e concluzia, asta e educația civică pe care o putem da acum. Nu vă fie rușine să luați o poziție pe o chestie. Bravo, mă. Hai să începem o revoluție. Haide! Revoluția de o culoare. De nicio culoare. Revoluția de nicio culoare trebuie să înceapă acum. Bine. Răzvan, mulțumim foarte mult că ai mai stat și la al doilea episod. Mulțumim patreonilor, fanii Sebastian și Emil. Toți oamenii care probabil ajung din greșeală să-l vadă pe Bacea că îi înjură. N-avem bani, n-aveți ce să o luați de pe noi, n-avem bani. Dacă vreți să ne dați bani, îi primim. Prima oară ne dați bani ca să vă pot să vă dau bani. Să vă pot înjura. Delapidați sectorul la 5 cu oficiorul noastră. Gata, Daniel, gata. Așa. Ești liber acum. Mulțumim că ne-ați urmărit o zi, seară, ce-o fie? Ce e? Nu știe nimeni. Doamne ajută. Te iubim, Silviu. Silviu. Te mă sună mesarul. Nu-i răspunde. Nu mă poți.